Bun găsit la o nouă ediție a emisiunii din Arhiva TVR, un spațiu al poveștilor spuse cu rost, cu sens și cu emoție, de aici, din ambientul primitor al Teatrului Odeon. Invitata noastră de astăzi este o prezență delicată, dar cu o forță scenică ce transpare în orice rol interpretat, fie că este vorba de teatru sau film. O actriță care și-a construit cariera cu răbdare, cu rigoare și cu o eleganță ce o însoțește discret, dar ferm. S-a născut la București, iar cariera profesională a început-o încă din timpul liceului. Visa să devină învățătoare, dar întâlnirea cu televiziunea i-a schimbat pentru totdeauna drumul. A absolvit Academia de Teatru și Film Ion Luca Caragiale în 1995 la clasa profesorului Mircea Albulescu, o școală de rigoare și rafinament pe care și-a asumat-o în tot ceea ce a urmat. Debutul său a fost urmat curând de o ascensiune constantă și echilibrată într-o meserie pe care nu a tratat-o niciodată superficial. Este actrița Teatrului Odeon încă de la terminarea facultății, iar de aproape 3 decenii dă viață unor personaje autentice, puternice, memorabile, emoționante sau incomode, în spectacole așa cum sunt Livada de Vișini, Alchimistul sau Gaițele. Serialele în care a jucat, Pariu cu viața, Vlad sau, mai recent, Spy Master, au adus-o în casele a milioane de români și au confirmat versatilitatea și carisma. A reușit performanța rară de a fi convingătoare și în roluri de mamă grijulie și în cele de personaj negativ cu multiple fațete. În 2023 a interpretat rolul Elenei Ceaușescu într-un serial internațional, o provocare imensă și o demonstrație de curaj artistic. Terifiant, spunea ea într-un interviu, și poate tocmai în această luciditate stă măsura profesionalismului său. Nu caută aplauzele, ci adevărul. Nu epatează, ci clădește. Astăzi, la Din Arhiva TVR, vă invit să o descoperiți pe Elvira Deatcu, cu fragilitatea și forța unei actrițe care a învățat să se exprime nu prin zgomot, ci prin profunzime. Vă propun să o vedem într-un scurt fragment din Jocul de vacanța în regia Olimpiei Arghir din 1995. Nu te așeza, e scaunul lui. Al cui al lui? Al lui Ștefan Valeriu. Și trebuie să țipi în halul ăsta mai speriat. În loc să-mi fii recunoscătoare, îmi faci reproșuri? Nici nu știi de la ce te-am salvat. Omul ăsta e sare de orice. De exemplu, să-ți facă ție ce mi-a făcut ieri mie, că era de față și maiorul. Și maiorul n-a zis nimic? Nimic. Maiorule, n-ai spus nimic? Când? Ieri, când domnul Ștefan Valeriu a ridicat-o de pe scaun pe Madame Vintilă. Ce era să spun? Ce fel de militar ești dumneata? În rezervă, domnișoară. Bravo. Și tu, Jeff? Eu nu eram aici. Foarte frumos. Sunteți 3 bărbați în pensiune și nici unul nu este în stare să ia apărarea unei femei. Nimeni nu crâcnește în fața domnului Ștefan Valeriu. Jeff, dă-mi o hârtie. Hai, repede. Dăm și un creion. O, cu, A. O, cu, P. Așa. Să îndrăznească. Nu, domnișoară Corina, nu. Altul. Nu glumi, ăla e scaunul lui. Ei, și? Ei, și o să vezi dumneata ei și când o să vină. Să vină.
Dăm creionul. Ocupe se scrie cu 2 de C. Măcar atâta lucru putea să știți. Și mai ales tu, care ești cel mai eminent corijent la matematică din cât am întâlnit vreodată. Mie mi-e foame. Mergem să mâncăm? Revenim în Teatrul Odeon, pe această scenă și voiam să te întreb, pentru că de-a lungul carierei tale ai interpretat o multitudine de roluri. A fost unul pe care nu ai vrut să-l interpretezi și totuși ai fost pusă în situația să o faci. Și te-a schimbat cumva? Ți-a dat ceva? Ai avut o experiență legată de această... Nu a fost un rol pe care să nu-l doresc. Îți dorești să joci. Adică sunt întâmplări și destul de curând am învățat că și dacă nu e un spectacol împlinit, că se mai întâmplă și asta, ceva bun tot rămâne din întâlnirea aia. Adică nu există să nu câștigi ceva din acea... Nu există asta. Dar nu au fost roluri pe care n-aș fi vrut să le fac, nici nu se punea problema. Au fost nu roluri. În momentul în care ești rugat să faci înlocuiri. Și acum, știi, am făcut atâtea înlocuiri în Teatrul Odeon la început și se fac în continuare. Nu ai încotro, naște o colegă, este gravidă, spectacolul trebuie să meargă mai departe. Pentru că și spectacolul până la urmă este... Asta nu prea înțelegem noi, publicul, că este un organism viu, da, cumva. Și nu poți să-l pierzi, pentru că dacă aștepți să se întoarcă, știi, și atunci când se întoarce colega sau colegul dintr-un alt proiect sau așa, după o perioadă îndelungată, după ce se face această înlocuire, ele se rămâne doi pe rol. Adică vor juca în continuare, dar înlocuirea este un coșmar pentru orice actor, pentru că cea mai frumoasă perioadă din nașterea unui spectacol este această perioadă de laborator, de bucătărie, când descoperi sensuri, caractere, când descoperi ce vrei tu cu acel spectacol, ce vrei tu cu acel caracter. Ce vrei tu sau ce vrea regizorul? Ce vrei tu, ce vrea regizorul, ce se dorește în această întâlnire. Spre ce mergem împreună. Și atunci tu ești privat când faci o înlocuire, ești privat de această căutare împreună. Și este cumplit, pentru că primești o casetă, ai văzut sau nu ai văzut spectacolul, înveți un text. În general, colegii săracii, ei trebuie să o ia de la capăt cumva cu tine, să-ți mai explice, să te mai tragă de mână, că nu intri pe aici, ieși pe aici, vezi că imediat ai schimbare, trebuie să fugi dintr-o parte, de la grădină la curte. Și sunt atât de multe lucruri, adică este, după părerea mea, un coșmar să faci înlocuire. E ca și cum intri în altă piele. Nu, și mulți intră peste noapte. Eu nu înțeleg cum se poate asta, nu înțeleg, am tot respectul pentru colegii mei care fac asta, dar intri într-o poveste care nu ți aparține. Am făcut înlocuiri și până când s-a casat acel spectacol, niciodată nu m-am simțit ca făcând parte din acel spectacol. Pentru că pierzi și genul ăsta, soiul ăsta de intimitate, a căutării împreună, a unor sensuri, tu nu-l trăiești deopotrivă cu colegii tăi și totdeauna nu spune nimeni asta și nu simți niciodată asta, dar tu ești un intrus în povestea aia, știi? Asta este un lucru pe care nu mi l-am dorit și a trebuit să-l fac. E un exercițiu bun. Mori în culise. Până intri, mori. Adică nu-ți dorești decât să fugi, să se crape scena și să te înghită. Nu, este ceva emoțional, te dezechilibrează foarte tare. Pe mine, cel puțin. De fapt, hai să nu generalizez, că pentru alții, repet, intră peste noapte și mai e un spectacol bifat și nu e nicio problemă. Pentru mine a fost o traumă.
cât de mare ar fi fost bucuria acelui spectacol, acelei trupe, acelei distribuții în care am intrat. Și colegii m-au ajutat întotdeauna și m-am simțit bine împreună, dar tot nu mi-a aparținut, n-a fost povestea mea. Dar poate fi actoria doar o meserie? Nu o meserie de vocație? Nu un lucru inefabil care te atrage? Apropo de acel moment când ai știut că asta vrei să faci? Pentru că povesteai de colegi care sar în papucii personajului și pot să facă lucrul ăsta. Pentru că au această disponibilitate, ceea ce e... Wow! Eu nu am această disponibilitate, adică m-ar copleși atât de tare emoțiile, mă mai întreabă colegi tineri. Dar cum faci totuși după atâția ani, nu mai ai emoții? Ba da, simt că mor înainte până începe spectacolul, că de fapt acolo în culise ești cumva între lumi. Chiar dacă pui costumul, chiar până nu intri aici, până nu se întâmplă schimbul ăsta energetic cu poveștile oamenilor care vin să te vadă, cu emoțiile cu care vin ei, cu toate întâmplările zilei respective cu care vin ei și până nu se face această întâlnire și până ei nu se lasă în poveste și nu acceptă propunerea... Nu, eu nu mă uit niciodată. Uite, am colegi care se uită. Cine e în sală? Fac amenințări, fug, urlu, pentru că pentru ei nu contează. Eu și dacă am o prietena mea, prietenele mele de suflet, pe care eu le chem și nu știu cum să fac să nu știu că ele sunt în sală. Nu mă uit niciodată în public, niciodată, decât când asta este cerința. Dar am emoții în continuare, că mă întreabă dacă am emoții. Am emoții foarte mari, până când ajung aici. Pentru că atunci când ajung aici, temele pe care le-am de rezolvat și încercarea asta de a deveni, de a mă apropia de acel caracter care se întâmplă, știi, ușor, de acolo, din culise, mă ajută foarte tare. Și atunci sunt emoții constructive, niciodată nu m-au copleșit încât să... Doamne, sper să n-ajung în situația asta, încât să uit replica, să uit ce personaj am de jucat. Mai există suflet? Sau cum... Da. Aici, la sala mare, la sala de jos, adică sunt spectacole cu suflări. Pentru că jos n-are cum să stea decât în public. Nu are un spațiu unde să fie ascuns. Păi și mai există momente când este nevoie de el? Mai există momente, dar pentru că acum s-au diversificat atât de tare tipurile de spectacol și spațiile în care joci, deja majoritatea actorilor au această uzanță, această exersare a lipsei suflărului. Nu mai este o panică. Pentru că nu cred că e neapărat nevoie de el, cred că este mai mult de un confort mental undeva, că există cineva care te poate salva. Se mai întâmplă blancuri. Da, e bine să știi că e acolo, că l-ai undeva aproape. Dacă revin tot la ideea de actor, ce calitate umană credeți că este indispensabilă unui actor? Generozitatea. Știi ce ne spunea domnul Albulescu? Că e o profesie, apropo de profesii vocaționale, că un om și pe mine m-a șocat atunci, adică am stat să mă gândesc la ce a zis, un om sănătos la cap nu se urcă pe scenă. Eu nu mă simțeam în pragul nebuniei. Și ne-a explicat, a zis, un om sănătos nu vine pe scenă și începe să spună, luați de aici, din sufletul meu și jucați-vă voi cu el, eu vi-l ofer, luați ce vreți din mine, din personalitatea mea. Am înțeles despre ce vorbea. Adică îți trebuie un soi de cutezanță. Mai spunea un lucru care mie atunci... cu rușine spun, mi se părea lipsit de smerenie, că spunea că această profesie te alege pe tine. Nu faci tu o opțiune. Nici astăzi încă nu sunt de acord neapărat. Mi s-a părut așa Păi o poziționare... Pare ușor ingrat față de ceilalți care nu sunt aleși și poate, cine știe, poate au visat și ei, măcar copii fiind... Pentru că se presupune că trebuie să picure, Doamne, o fărâmă de talent. Care e cantitatea acestui talent? Pe care tu după aceea încerci să-l crești, să-l înflorești, să-l desăvârșești, dar fără acea picătură de talent nu te poți apuca să pictezi. Corect.
De aici și revolta mea apropo de materiile astea vocaționale care sunt în curiculă, în clasele primare și în gimnaziu și, mă rog, desen, muzică și sport. Care, după părerea mea, n-ar trebui notate. N-ar trebui niciodată notate. Pentru că nu ai... Na, mă rog, e o discuție. Mai ales că frumusețea, apropo de desen, e în ochiul privitorului. Da, și atunci dacă nu știu să desenez un om, nu pot să mă penalizez pentru asta, nu pot să mă taxez, nu pot să-mi dai nota 4. Pune-mă să citesc despre un pictor, despre parcursul lui și ascultă-mă, și dacă asta nu știu ce, ține de teorie, sunt perfect de acord. Dar altfel, dacă nu ai auz muzical, nici nu poți să cânti nu ai două cum note. să cânti o de bucătărie. N-ai cum să faci asta. Dar asta e altă discuție. Dar asta spunea domn profesor, că este o profesie care te alege. Și mie mi se părea așa, lipsit de smerenie, mi se părea așa o poziționare arogantă, așa, că suntem aleși. Încă n-am făcut pace cu această... Dar crezi în ideea de destin? De a fi cineva acolo sus care să-ți deseneze înainte să te naști parcursul? Apropo de ce zicea domnul Albulescu. M-am gândit la asta. Nu cred. Cred într-o oarecare măsură că lucrurile se întâmplă cu un scop și că sunt rânduite să se întâmple într-un anume fel. Dar, în același timp, ideea asta că este un destin și că e implacabil și că e orice aș face, asta te pune într-o poziție în defensivă, în lipsă de acțiune, pentru că nu poți să zici, băi, nu mi s-a întâmplat pentru că ăsta e destinul meu. Pentru că nu mi se întâmplă mie, ce să fac? N-am noroc. Păi nu asta spun da. oamenii și se ascund după se spune, acest... șansa joacă un rol nepermis de mare. Da. Dar, repet, și șansa aia când vine trebuie să te găsească pregătit. Adică nu poți să stai pe spate să zici, bă, n-am avut șansă. N-ai avut șansă o dată, de 2 ori, dar nici nu te-ai pregătit. Că poate mai poți să modifici. Dar asta este cumva. exact cu bancul. Eu n-am câștigat niciodată la loto și Dumnezeu vine și spune, da, pune și tu un bilet. Da, exact. Deci e o discuție deschisă în continuare. Nu cred neapărat într-un destin implacabil și asupra căruia noi nu mai putem să facem nimic. Propun să ne oprim pentru câteva clipe, pentru a vedea un alt scurt fragment, de data aceasta din Copacii mor în picioare, în regia lui Eugen Todoran. E vreo speranță? Niciuna. Nu-l impresionează nici rugămințile, nici amenințările. Cu alte cuvinte, tot ce am făcut va fi distrus? De partea lui e adevărul și forță. Nu te recunosc. Chiar nu poți face nimic. El știe jocul nostru. Ne poate șantaja liniștit. Atunci mai fă o faptă bună în casa asta. Spune-i bunicii adevărul. Nu pot. Nu îndrăznesc. Noi suntem vinovați, dar nu putem vindeca. Mai bine să plecăm cât mai repede de aici. Sigur. În casa ta liniștită și comodă. Să ne distrăm născocind vise din care să ne trezim ca acum. Nu, Mauricio. Du-te singur. Tu nu vrei să rămâi aici. Așa ar trebui. Dacă aș putea.
Oricum să știi că vreau să mă smul din acest simulacru de viață. Nu ca să mă întorc cu tine împreună la alta, la fel de falsă. Vrei să te întorci la viața ta? În camera mea, la sărăcia mea, la frigul meu, mi-am mușcat-a mea prăfuită. Pentru că acolo totul e pe măsura mea. Asta e marea lecție pe care am învățat-o. Nu. Isabela. Ba da. M-ai smuls din lumea mea și m-ai adus într-alta minunată. Ca o poveste. Mi-ai dat tot ce n-am avut. Familie. Casă. Copaci. Lună de miere. Numai că trebuia să joc un joc. Iar eu, fiind lipsită de simțul măsurii, m-am lăsat cucerită. Atâtea zile de vis și iată că totul s-a terminat. Știu că singurătatea va fi mai grea. Dar asta e realitatea mea. De ce crezi că asta s-a întâmplat numai cu tine? Ce vrei să spui? Că și cu mine s-a întâmplat ceva asemănător. Ieri nu știam ce culoare au ochii tăi. Acum știu ce culoare au. În fiecare clipă. Când deschizi fereastra, când te uiți la foc, când vin, când plec. Maurice. Nopți întregi m-am obișnuit cu tine în camera de alături. M-am obișnuit cu respirația ta. Și știu un singur lucru. Că nu mai pot trăi fără ea. Lasă-mă pe mine. Poate voi reuși să fac eu mai mult decât tine. În orice caz, să știi că eu sunt aici. Se vede că domnul n-are nevoie de invitație. Dacă nu mă înșel, presupusa mea soție. Da, presupusa. Încântat. În orice caz, am ales foarte bine. Mulțumesc. Mare circ ați mai făcut pe aici. Scrisori înduioșătoare, o bunică fericită, o pereche îndrăgostită, mă rog, o istorioară întreagă, cu morală, cu tot ce trebuie. Păcat că se termină prost. Încă nu s-a terminat. Condițiile le cunoașteți, da? E prea scump. Ar trebui să vândă casa. Singurul lucru de care au nevoie ca să moară liniștiți. Uite ce, domnișoară, doamnă, prietenilor mei nu prea le plac poveștile, în schimb, o chesc foarte bine. E ultimul dumitale cuvânt? Iubitul dumitale mi-a cerut ieri o amânare, nu? Am fost de acord. Acum de ce o mai lungim? Banii aveți sau nu aveți? Știi că e imposibil. Asta rămâne de văzut. Presupun că pe bătrân ați încuiat-o pe undeva pe aici. Stai! Nu înțelegi că un singur cuvânt al dumitale o poate ucide? Exagerați. Din păcate, nu. Numai această iluzie a susținut-o. Atunci de ce pierdem vremea? Viața neprețuitei dumneavoastră bunici costă numai 200.000? Nemernicule! Repetițiile au început cu Marcel Iureș și la un moment dat, deja repetam de 2 săptămâni, Marcel Iureș a primit
avea agent deja și a primit, cred că, rolul din Interviu cu un vampir, cred că acel rol, și n-a mai putut să continue proiectul cu noi, firește că a optat pentru a pleca la Hollywood. Mi-a părut tare rău mi-a părut, dar a venit Emil Hosu, așa a ajuns Emil Hosu în distribuție, cu care m-am înțeles foarte bine și a fost extrem de generos cu mine. Sunt multe lucruri pe care le-am ratat în aceste teleplay-uri din pricina necunoașterii acestei profesii, din pricina neexersării, pentru că eram foarte pui, foarte crudă în ale profesiei și eu nu mă pot uita la aceste teleplay-uri. Adică, lăsând la o parte faptul că plezneam de tinerețe, că totuși aveam 22 de ani. Nu, glumim. Aveam 22 de ani, dar sunt atâtea lucruri pe care acum le-aș fi făcut altfel, atâtea scene. M-am bucurat foarte tare de întâlnirea și pentru că am avut multe secvențe cu Ileana Predescu, pe care o văzusem la Bulandra și care era o actriță imensă și foarte generoasă și a fost atât de caldă cu mine și m-a ajutat foarte tare, pentru că cred că toată lumea a observat că sunt dezechilibrată rău emoțional și înspăimântată. Eu am avut roluri mari, erau roluri de durată. În Copacii mor în picioare era rolul principal. Era mult pentru mine, pentru că eu încă învățam, nici nu fusesem la Cassandra încă, știi, la studioul Cassandra, anul final de facultate și eram foarte speriată și ele așa s-au legat. Am făcut Copacii mor în picioare, după aceea Don Carlos și ultimul a fost cu Olimpia Arghir, Jocul de vacanță. Da. Fragmentul pe care l-am văzut în debutul acestei ediții. Da. Cum a fost trecerea pe marele ecran? Sunt pe degetele de la o mână filmele. Am făcut serial mult. Am făcut niște ani de zile, am făcut serial de televiziune și asta e o școală aparte care pe mine m-a ajutat foarte tare. Cum e trecerea? De fapt, e aceeași profesie, numai că, din punct de vedere tehnic, tu trebuie să te raportezi altfel. Dar reperele tehnice se modifică. În rest, este aceeași profesie. Dar, într-adevăr, aceste repere tehnice sunt extrem de importante. Dar aceste repere tehnice nu te scot din stare? Nu te scot din acea căutare interioară pe care trebuie să o oferi sub pielea personajului? Asta ține tot de experiență, pentru că de-aia trebuie să știi textul. Știi, asta iar era un lucru pe care îl spunea domnul Albulescu și ne punea pe gânduri, știi, și declanșa așa niște discuții foarte interesante cu noi. Ne spunea, te întreabă lumea, bă, dar cum poți să înveți atâta text? Și eu le spun, este una dintre curiozitățile oricărui om care noi toți putem să învățăm atâta este text. actor. Să știi, noi toți putem. Și mama poate să învețe și vecina mea de palier poate să învețe atâta text. Problema este că acel text, cum spunea domnul Albulescu, de aici, adică de la a fi memorat, ceea ce poate să facă oricine cu exercițiu, o memorare poți să faci, să ajungă aici. Și tot timpul făcea gestul ăsta. De aici, textul trebuie să ajungă aici, la ceafă. La ceafă, impropriu spus. Adică, cum faci ca textul să devină al tău? Să-l conții. Să nu mai fie un text, pentru că eu văd acum, știi, când mă mai duc și mă mai întâlnesc cu tineri care doresc să devină actori, liceeni sau tineri actori, văd la casting-uri, eu mă duc totdeauna cu textul extrem de bine învățat. Tocmai din acest motiv, pentru că am învățat că dacă nu știu textul extrem de bine, să am libertatea să nu mai am această panică a căutării textului, pentru că tu nu poți să trișezi. Camera va vedea întotdeauna căutarea ta. Bă, dar ce urmează acum? Dar ce era? Să mă duc pe rând, să mă duc, înveți mult și, știi, imaginea contează foarte fotografic. Tare. Exact. Și ochiul tău fuge în căutarea aia, în gândul ăla al căutării și panica se simte. Și atunci textul trebuie să fie învățat. Dacă mă trezesc noaptea, e tehnică. Îl spui în fiecare zi, mai adaugi o replică, mai adaugi 2 replici, mai adaugi un monolog și îl spui și îl repeți și îl spui până el devine al tău. Și atunci, în momentul în care te duci la un casting și vin indicațiile regizorului și vine colegul operator care te roagă să te oprești în semn, care te roagă să stai un pic mai în stânga ca să nu iei lumina de pe chipul partenerului, sunt tot timpul apar aceste indicații, aceste nevoi tehnice
care într-adevăr te pot scoate din poveste, dacă tu nu știi pe de rost, dacă nu textul ăla nu a devenit al tău, ca să poți reacționa la toți stimulii ăștia. Că vin din partea regizorului, că vin din partea echipei tehnice. Tu trebuie să rămâi viu și nu blocat, aoleo, nu mai știu textul. Și prin asta se diferențiază filmul de televiziune de teatru. Aici este un organism viu, cum ai spus, aici întâmplarea este un schimb energetic, un spectacol nu seamănă cu spectacolul de aseară nu seamănă cu cel din seara asta, pentru că tu nu mai ești același. Adică eu, cea de ieri, nu mai sunt. Ei nu mai sunt aceiași. Dar este adevărat ce se spune că dincolo de premieră, premiera e premieră, mai târziu, după o bucată de vreme, spectacolul ajunge la acea maturitate, la acea închegare a sensului, cu jocul actoricesc, cu coeziunea între parteneri de scenă. Ieșirea la public este dorită, dar niciodată n-ai să vezi actorii care să spună, da, ăsta e momentul. Toată lumea spune, bă, dacă mai aveam 2 zile, dacă mai aveam 4 zile, dacă mai aveam o săptămână să mai lucrăm, uite că am descoperit. Și spectacolul se împlinește din nefericire pentru noi. Pentru că deja tu îl oferi publicului, adică publicul nu poți să-l anunți înainte. Știți, el nu este încă împlinit spectacolul, mai venit și în noiembrie, că el mai crește. Dar el crește pentru că e un organism viu și pentru că apar sensuri noi. Mie mi s-a întâmplat odată și a fost așa ceva, parcă am primit un ciocan în cap, la Gaițele, un spectacol pe care l-am jucat 10 ani. Și după o vreme, după nu știu câți ani de jucat, aceeași replică am spus-o în scenă și pur și simplu am fost secerată de faptul că m-am auzit spunând-o altfel decât am spus-o până atunci în nu știu câte 50 de reprezentații. Am ieșit din scenă, mi-am pierdut mințile, adică am ieșit din scenă atât de mirată, șocată, speriată. Pentru că nu a venit conștient. Pentru că nu înțelegeam cum am putut să spun altfel replica decât felul în care o spusesem în seara aia. Dar cum nu m-am gândit, dar cum nu mi-am dat seama că ăla este accentul corect? Și îți dai seama ce frustrare, pentru că dar eu ce-am jucat? Dar era o replică într-una din scene. Dar am fost atât de mirată cum a sunat replica aia cu totul altfel și nu înțelegeam ce mi s-a întâmplat. Atât de tare m-am frustrat. După aceea, după ce am mai trecut o zi, m-am dus acasă, iar m-am gândit, am mai trecut o zi, mi-am dat seama ce binecuvântare este, că de fapt asta este dovada faptului că ești viu în scenă și că se pot întâmpla lucruri. Și că uneori mai pogoară ceva și te atinge. Și mi-am dat seama că este o bucurie, de fapt, și ca să trec peste momentul ăla de șoc, dar eram frustrată că am fost în eroare și că nu am rostit, că nu am pus accentul corect. Și ce am transmis eu public? Ce am vrut eu să spun cu asta? M-am pedepsit foarte tare câteva zile, după care m-am bucurat că da, deci din ce povestești îmi dau seama, ești perfecționistă. Nu sunt... nu știu. Nu m-am întrebat. Da, pun multe întrebări regizorului. Sunt dificile din punctul ăsta de vedere. Cred Dar că până unde este limita? Destul de rațională și am nevoie să înțeleg înainte de a mă arunca. Am nevoie să răspund, știi, la ce-uri, la de ce-uri, ce ne spunea domn profesor. De ce intru? De ce nu plec? De ce mut scaunul? Că până așa ajungi să faci într-un fel, să rostești într-un fel cumul ăsta. Nu stai să te uiți în oglindă și să te asculți, ridic o sprânceană, cum se duce vocea, mai în cap, mai în piept. Nu, tu trebuie să înțelegi de ce faci asta, de ce intri pe scenă, de ce vreau să-ți spun și când se produce momentul care aduce conflictul, care aduce schimbarea. Am intrat cu un gând și ceva din atitudinea ta, din ce mi-ai transmis tu, din ce mi-ai spus, a schimbat ceva în mine și scena se duce mai departe. Dar tu trebuie să știi cine ești, de ce intri, de ce stai, de ce nu pleci și atunci cumul ăla vine firesc. Cum rostești replica? Doamne, n-am isprăvit cântecul pe care mi l-ai șoptit. Nu-mi trimite îngeri de gheață și pară în orice seară. Nu pot pleca. Arborii îmi șoptesc, florile calea mea țin și mă opresc. Despre toate am început o cântare de laudă
și naivă mirare. Oamenilor voiam să le las sufletul meu drept pâine la popas, drept pășune, livadă și cer. Tuturor acelora care nu mă cer și nu mă cunosc, am vrut să le fiu o candelă pentru mai târziu. Căutam în iarbă și în mohor tainele ascunse tuturor, mă uitam în fântână și în iaz și ascultam îndelung sub brazi. Acum au venit îngerii și m-au chemat: Doamne, nu pot pleca, n-am terminat. Deschide colivia, fă să zboare cântecele mele nerăbdătoare. Voiam să te întreb, unde este limita atunci când lucrezi cu un regizor? Cât stabilește regizorul din ceea ce face un actor? Și cât este, hai să nu-i spun improvizație, pentru că sună ușor superficial, cât este aport propriu al actorului? Păi e o întâlnire. El vine cu un gând, cu un concept, vrea să spună ceva. Asta este prima întrebare pe care o pun actorii. Ce vrei să spui cu spectacolul ăsta? De ce ai ales acest titlu? Ce înseamnă azi acest titlu? Ce înseamnă azi aceste personaje? Vrem să spunem ceva nou cu această piesă clasică care se joacă încă în 5 teatre în București? El trebuie să răspundă la întrebările astea, dar căutarea e a mea, împreună cu el. Prin mine, el comunică niște idei, niște gânduri, niște trăiri. Prin mine, eu sunt instrumentul prin care comunică ce vrea cu acel spectacol, cu acel personaj. Și atunci, de multe ori, și mie îmi place foarte tare asta, lucrul la un spectacol începe cu o săptămână de improvizație, dar pe niște teme gândite de regizor în sensul găsirii, întâlnirii cu acel caracter. Adică faci improvizație, să te gândești, este personal, cum s-a întâmplat la Julieta fără Romeo. Noi am lucrat foarte mult improvizație, era și în pandemie, era o situație aparte, era o parte din text scris, urma să scrie mai departe pentru cele 3 personaje, pentru cele 3 actrițe în continuare scene la acest spectacol și am început făcând improvizație. Personajul meu bea, mama bea, gin. Și au început discuțiile. Cât de mult bea? Este băută bine? Este doar amețită? Bea după 5 după amiaza? Bea dimineața? Care este măsura? Sunt băută? Se simte asta? Se vede? Sau nu te prinzi? Și atunci noi am lucrat mult improvizație, dându-mi teme care este gradul de alcool în sânge, de beție, a acestei Marta. Și mie îmi prind foarte bine, știi, pentru că e o căutare și pentru că mă ajută enorm. Adică improvizația, asta înseamnă costum negru de mișcare, ca să te poți anula pe tine, să te ajuți, să uiți de Elvira, care are 2 copii, care are un soț, care renovează apartamentul, care are o rată la bancă, care, mă rog... și atunci, costumul negru de mișcare, de preferat nemachiat, ca să poți, că tu de fapt trebuie să pornești de la o anulare a personalității, nu a personalității, a ceea ce ești, pentru că eu tot cu astea 2 picioare și cu înălțimea asta și cu lungimea asta, uneori se modifică asta, dar datele mele fizice, greutatea, înălțimea, nu le poți modifica. Deci sunt eu, dar într-o altă situație și ca să pot să înțeleg acea altă situație în care se află personajul și să înțeleg cum reacționează, ce îl face să reacționeze așa, trebuie să încerc să anulez pe Elvira, mama, soția care merge la piața Matache să facă cumpărături. Trebuie să mă ajut. Și atunci asta te ajută. Spațiu de sus de repetiție în care pereții sunt negri, ca să te distanțezi de realitatea asta imediată. De asta vin la cabină la ora 4. Dar cum te poți pentru că mă ajută foarte tare. tot așa cum povestești tu, de un personaj negativ? Sunt cele mai ofertante, asta știu, dar pentru un profan,
pare ușor înspăimântător să te apropii de o astfel de personalitate, pentru că ar însemna să o înțelegi foarte bine. Cum reușești să o înțelegi foarte bine? În primul rând că noi conținem și rău și bun în proporții diferite. Te pui în situație. Cum aș reacționa? Dacă s-ar întâmpla ceva copilului meu, aș fi capabilă să săvârșesc, să fac asta, să... Dacă te pui onest în situație, cum întreabă oamenii, dar cum poți să plângi? Pentru că te pui în situație. Nu freci ceapă, nu îți scoți genele, nu-ți bagi degetele în ochi în culise, te pui în situație și dacă te pui onest și ești în situația aia, aia este reacția firească pe care ai avea-o în acea situație. În acea situație. Deci, mie îmi plac personajele negative pentru că au carne, au substanță. Personajele negative, în general, acționează. Personajele pozitive primesc pumnii, nu se revoltă, nu iau atitudine. Personajele sunt cele mai interesante, după părerea mea, și conținem cu toții. Important este să foreze acolo, să conținem cu toții, dar ne ținem în frâu acea latură pe care... Latură întunecată pe care o avem. Uite, scena îți permite să explorezi și să vezi cum ai fi într-o asemenea ipostază. E un exercițiu. De aia spunea domn profesor că numai nebunii urcă pe scenă de bunăvoie și nesiliți de nimeni, pentru că, uite, trebuie să te pui în astfel de situații. Jocul ăsta cu sufletul tău, să te gândești cum ai avea părintele mort, e un spectacol la care, da, sunt niște momente, sunt niște situații greu de gestionat. De-aia se spune, știi, că joci spectacolul înainte de seara reprezentației, îl joci în seara reprezentației. Asta tot domn profesor ne spunea. Și îl mai joci odată după ce l-ai jucat pe scenă. Că mai stai la cabină, sunt actori care nu pleacă. Unii rup ușa imediat pentru că pot, adică așa se simt bine în desprinderea asta. Îi ajută să se ducă pe stradă, să se întoarcă în viața lor reală. Țin minte că la un moment dat în facultate am avut un exercițiu de improvizație și a fost un exercițiu, a fost ceva mai greu, mai complicat și o colegă de-a mea s-a terminat exercițiul, ne-a dat pauză domn profesor, toată lumea a ieșit așa bulversată din spațiu, din sala de curs și colega mea a rămas lipită de un calorifer plângând. Și eu am ieșit, dai seama, aveam 19 ani și am zis, mama, acolo e actoria, fratele meu. Deci, uite-te tu, deci eu de ce nu mai plâng? Deci eram disperată. Mă uitam cu ciudă, cu admirație. Zic, bă, dar cum plânge? Ea mai plânge o jumătate de oră. A lăsat-o domn profesor, s-a terminat pauza, ne-am întors în sala de curs și ea era în continuare rătutită și ea păstrase din acea stare a exercițiului. Și s-a dus domn profesor la ea și a zis, păpușul lui tata, s-a terminat de mult exercițiu. Îl joci pe ea, tu nu ți omori partenerul. Gata, ne-am întors în realitate. Noi, și am înțeles și a zis, ce faci? Tu te duci acasă la copil, nu te poți duce cu povestea de pe scenă. Și atunci am înțeles, zic, deci nu e bine așa. Deci nu e bine așa. Ne rupem după ce se termină exercițiul. Da, e fascinant. Da, mi se pare absolut fascinant, tocmai pentru că pentru cineva care este doar iubitor de teatru, cred că nici măcar nu intuiește ce înseamnă laboratorul acesta despre care tu vorbești, tocmai pentru că e foarte dificil să-ți imaginezi cum ai simți fiecare personaj în parte, cum să te pui în pielea fiecărui personaj în parte, fără acest laborator. Ori noi, ceilalți, nu suntem atât de privilegiați ca voi. Eu asta le spun băieților mei. I-am spus, cel mare e deja pe un drum ales, cel mic are 17 ani, încă n-are opțiune. Dar cu asta i-am chinuit și le-am picurat în ureche cât am putut de des, spre exasperarea lor. Orice profesie ai alege, orice profesie, ai hotărât că vrei să fii contabil. Ideea este ca dimineața când te trezești să nu fie ocorvat. Iar mă duc la serviciu. Aoleu, stau la birou 400 de ore și mă doare spatele. Dacă ai bucuria
de a pleca de acasă spre orice fel de serviciu, e un pariu câștigat. Pentru că aia vei face mare parte din viața ta. Adică, profesiile pe care le faci cu bucurie, nici nu contează ce. Noi suntem mai expuși. De aici știi și curiozitatea, pentru că suntem mai expuși. Televiziunea te face mai cunoscut, dar noi suntem, prin natura profesiei, mai expuși. Dar e un alt fel de profesie în care te cam joci cu sufletul. Foarte frumoasă această... Da, te joci cu sufletul. Dar te joci și cu sufletele oamenilor care te urmăresc. Pentru că reacțiile pe care le au, pentru că ceea ce oferi din sufletul tău și ceea ce ajunge în sufletele lor, stârnește emoție. Și nu numai emoție, stârnește inclusiv revelații. Pentru de asta că e așa de frumos la teatru. De asta este acest spațiu minunat, este încărcat cu povești, este încărcat cu emoție și emoția aia se păstrează, pleci cu ea acasă. Da, și cu niște întrebări. Dacă mai ai și 2-3 întrebări în gând, înseamnă că întâlnirea n-a fost în zadar. Și pariul pentru noi e un pariu câștigat. Pentru că nu mai avem foarte mult timp la dispoziție. Dacă ai alege 3 cuvinte care sunt importante pentru tine și pentru parcursul tău, uman, nu doar profesional, care ar fi acelea? Smerenie, binecuvântare și generozitate. Ce frumos final de emisiune! Sper, adică e un final onest. Atâta, asta e important, că e chiar asta cred. Sper să creadă și cei care mă cunosc și care sunt în preajma mea și care lucrează cu mine, cu care mă întâlnesc pe scenă sau, mă rog, în această profesie și în viață, în cartierul meu. Sper că pot spune asta despre mine. Că sunt 3 cuvinte care contează în parcursul meu, în gândul meu, în sufletul meu, în viața mea. Trebuie să-ți mulțumesc. Și eu. A fost mai mult decât o bucurie. Mulțumesc și sper să ne reîntâlnim și cu altă ocazie. Peste azi 30 de ani. Nu chiar mai devreme de atât. Da, e o promisiune. Mulțumesc și eu. Și eu vă mulțumesc și vă dau întâlnire și săptămâna viitoare de la aceeași oră. Până atunci, toate cele bune!